Hei, salutare, mult la găsit. Bine m-am regăsit la un nou episod de Minecraft aici pe loră cu Cristi. Și avem de deschis niște brawl box-uri azi. Nu spică nimic. Și uitați ce ofertă bună pe Leon, 429 de lei de Leon și Leon cu skin. E chiar ofertă bună. Cum ar fi să spice un brawler. Ar fi fost ceva. Dar n-are cum să spice. Voi deschide 5 acum. Nu mai dă la mine pe 200! Nu mai deschid niciunul, mai fac brawl box-uri. Ready! 69 ăla. Am luat-o pe... Asta e cămașa. Hai să fim șacali. Să fim șacali. Bă, știi ce oră nu mi-a plăcut la școală? Ce? Aia cu dentistul. Oh! Bă, ai grijă, Eurobuș! Hăț! Mie-mi vine mereu să... Hăț, Johnule! Nu, că mă omoară ăla, stai să vezi. Fugi. Mă, cu 50... Te apăr eu! Dă-te, fugi! Aveam să-i spun lui. Ah! Eu mă, ăla nici nu m-a atins. Eu vreau să apăs pe ăsta, ca... Și eu am încercat să sar pe Brawl Stars. Nu, dar eu dădeam într-una. Ia, hai mă, ia. Bă, nu mai pot să mai scap de aici, David. Bă, de YOLO! Deschid Brawl box-uri. Deschid box-uri liniștit. Cing, ciong, ciang, cing. Să fie primit. Hai că suntem farmați dacă e. Că... Da? Eu! Stai cum am pus pe ceva. Era telecomandă. Nu mai e puțin și să vedem pixul. Ia uite un rosă. Bă, eu nu mai pot să-l mai dau. Eu nu pot să mai dau în ea. Hăț, Johnule! Nu mai. Șocalii! Nu aveam cum să nu murim acolo. Dacă ne-am pins pureta Dăm play aia. again? Dăm play. Nu, schimb brawlerul. Bă, dar mă doare capul. E și o pernuță mică. Sandy, bă, Sandy. Au capul. Au capul. Știi, dă-te de mică. Dă-te. David. Eu îmi schimb brawlerul. David, ia uite. Nu! Ia mea. Bine, ia sperma. Selfie! Nu da ready. A, păi știi ceva? Bă! Dar nu pot să iau nici pe a ta. Stai aici pe mea. Schimb brawlerul. Stai. Hai, dai. Eu, cât era? Nu e Tara, e Irstara. Nu vine de la nimic. Bă, trebuia să-l iau pe Poco. X, nu, Z vine de la... Fulg. De la fulg. Ai auzit pe Justin? De la ce vine? De la fulg, evident. Ce fulg? Nu știi? Mamă, cum îi rup pe aia acolo. A, David, sunt rupt. Sunt rupt, David. Nu cred! Iulia! Iulia! Vrei să ne jucăm la un create? Nu e plictisitor. Bă, nu cred că am murit Păi amândoi. ne jucăm la takedown să facem... A, da, să deschid brawl box-urile astea. Tara. 8-bit. Bă, la câte trofee faci ăla? La 9000. Și hai cu norocul. Doamne ajută. Țăr box-urile. Zic că Doamne ajută. Doamne. Hai la create.
Îmi zici că ești full. Invite. Bagă takedown. Stai să bag partea aia bună, cum se numea, parcă maze ceva. Nu e nici asta. Bă, frate, știu și o hartă. Parcă era, cred că mai asta, nu. Nu. Bă, au schimbat toate hărțile de takedown. Da, văd. Pun-o pe ultim. Hai pe asta. Stai să-mi iau și un brawler. Bunicel. Ce faci, mă? Bun. Doar bun. Dă radiaiem. Stai că trebuie să-mi iau și unul. Care e cel mai bun star power? Ăsta. Asta ce face? Îți dă protecție când îți dai ultima ta. Ce E mai bun. Ăsta când ai puțină viață te face roșu. Și atât. Mațe? Moarte. Am înțeles mațe. Bă, power-up-uri! Ioi, power-up-uri, bă. Mor! Power-up-uri, bă. Ce șmecher, n-am văzut de 7 ani power-up-uri. Câte sunt power-up-uri? Star power-uri era să spun. Opt. Eu am 6. 7. Nu. 8. 10. 11. Ce face așa? Cookie. Firai tu să fii mi-ai furat power-up-ul. Băi, eu nu pare spun că mi-a furat power-up-ul. Eu am 9 power-up-uri. Hai că mă ajungi, trebuie să mă iau. Tu ai pe Rosa. Era să spun, îl ai pe Rosa. Am și o 12 acum. Poți să-mi testez loviturile pe tine? Nu! La ce faci așa? Bun. Nu mai pot să mai omor pe aia. Bă, e unul de 17 power-up-uri aici. E problemă că de la ăsta. Tu câte power-up-uri ai? 20. Am 21. Eu am 17. Poate vezi că acum te omoară cineva. Poate vezi că acum nu mă omoară nimic. Poate văd o iota. Are star power, stai. E Nita cu star power de mult. E cu power 10. Puf. Am 23. Eu 33. Ce mă? 33? Bă, da, mai are 37% robotul. Am 28. Pot să nu testez abilitățile pe tine? Să nu? Ce vrei? Cât de ăsta? Eu am 44 de power-up-uri. Ce mă? Eu am 28. Recordul meu maxim e a fost de 72. Eu am... Tu erai? Scuze. Eu nu-mi cer scuze, chiar vreau să fac asta. Băi! Eu omor! Te-am omorât! Bă, nu mă mai joc cu tine! Te-am omorât! Nu vine să cred.
Bă, nu da pe YouTube, că îmi primesc și o strike de la YouTube. Ce mă, ce că m-a omorât ăla? Păi tu încă ești pe joc. Mă. Power up-uri din belșug. Fost. Știi, ale. Poate faci mai mult. Moare 1%. Bă, nu mai da, nu mai da. 61, hai că mi-ajungeam recordul. Pe aici vrei încheia acest videoclip. Eu am fost David și Ba la revedere. nu! Ba.